Bun venit la un episod de Clash Royale. Ok. Hai să... N-am niciun chest. Revin când am crown chest-ul. Ok, am revenit și da, am bătut pe unul cu 3-0. Și vreau să vă arăt că meciul ăsta a fost fain. Ok, avem crown chest-ul. Hai. 3 gemuri. Putem jucăm acolo. 36 de barbari și o să fie epică. Epică! Baby Dragon! A Baby Dragon! A Baby Dragon! A Baby Dragon! A Baby Dragon! Dragon! Baby Dragon! Baby Dragon! Baby Dragon! Dragon! Stai, trebuie să fac o poză. Și mai am unul. Ok. Că avem două. Uitați, am aici. Nu, pachetul ăsta îl folosesc. Bă, fain. L-am la level 2 în sfârșit. Ok, revin și cu cel de-al doilea. Nu. O să facem un meci cu voi. Și revin imediat și după vă arăt meciul acela. Și l-am bătut cu barbari și cu scheleți. Ce bine! Ok. Bun, am făcut pe partea aia. Încă una. Așa. Bă, dau mult damage. Ăia, mici. Și venite, v-am zis, i-am bătut numai cu scheleți. Dar nu m-a lăsat. Știți? Și asta a fost fain. Să dați să mai mișc. Ok. Da, și din câte ați văzut, am repul de 8. Și asta e fain. Stați. Să-l pun cumva... Uite așa, cred. Nu știu, cred că așa e cel mai bine dacă stau. Că nu mai mișc tableta și prostii de genul ăsta. Că m-am uitat la videoclipurile mele și îmi părea rău că continuu. Tot mișcam și mi-a părut rău. Hai. Ok, hai, că știu că poți. Ar fi fain să-l iau. Hai că-l las să-mi iau un turn el. Ok, da. Pe asta nu mai las. Ok. Am revenit și... Nu mă face el așa de ușor pe mine. Eu sunt ceva în genul... Hai, că știu că poți. Mamă, ce... Da, v-a jucat la faza asta. Nu!
Ba, a jucat foarte bine. A jucat foarte, foarte bine. Nu cred. Că n-am câștigat nici el, nici eu. Și da, am 10 diamante. Avem Classic Challenge. Și poate o să mai jucăm și draft challenge-uri. Și da, asta e cel mai fain pentru că mâine o să apară un episod de draft. Ce-am zis eu, chestia asta. Trebuia asta să fie o surpriză. Aoleu, are dragoni. Te joacă cu Miron. Scapare. Uite ce mi-a făcut. Cu Miron. Și cu 2 dragoni. Uite, 2 dragoni. Fă ceva. Iar îmi pun 2. Pui pariu? Că iar îmi pun 2? Nu, data asta s-a cumințit. Mai pun 2. Azi, data asta nu mai ies eu cu minte cu el. Și na, nu l-a făcut. Mi-l face. Da, nu pune 2. Nu, nici nu te gândi că mi pune 2. Nu te gândeam totul că m-a sperat că a avut lag. A revenit. Se pare că mă cam bate. Din păcate. Ori mi se pare mie, ori cam te fac eu. Nu pot să cred. Nu pot să cred. Nu pot să cred. Nu pot să cred. Oameni buni. Oameni buni. Nu. Ok, am făcut din nou aceeași poveste, am făcut iarăși egal. Hai, barbar, donez. Ok, revin imediat când avem și crown chest. Asta este ultimul match și dacă îl câștig pe ăsta, bă, măcar să iau o coroană. Și tot mulțumită sunt. Și da, o coroană. Cum am alt push. Am elite perperenț, ok, și folosesc și zepul. Cum i-a scos? Cum i-a scos toți ăia? Ok, și da. Ok, aproape suntem la egalitate. Ba, nu mai suntem. Mamă, cât a dat, cât a damage. Dar destul de mult. Da, prea târziu. Sau nu chiar așa de târziu. Pe ca, cum spuneam. Da, și acum nu mai este egalitate, pentru că
Nu mai este așa. Egalitate mare. Ok, și episodul ăsta cred că o să fie lung. L-am bătut! Ok, hai să vedem. Ce o să ne pice? Poate să ne pice o carte bună. Ok, încă 2 gemuri. Rare? Nu. 5 elixir. Bă, cam mult. Ok, și da. Mi-a picat un baby dragon și asta a fost foarte bine. Da, noi ne vedem data viitoare. Nu uitați de like, share și subscribe. Toate cele bune. Pa, pa!